Nu sperii, tati, pe copil. Nu sperii, tati. Nu, tati. Tati se joacă cu băiețelul. Cu băiețelul, cu mințel. Tati se joacă cu copilul. Da, păpusa. Da, păpusa mea. Da, tati. Da, iubirea mea. Da, tati. Da, iubirea mea. Tati era nebun ăsta de tati. Da, tati, nebunul ăsta de tati. Nebunul ăsta de tati. Nu plângem, tati, nu plângem. Hai că te ia tati de aici, da?